Orașul Vaslui, reședința de județ a municipiului Vaslui, se află în inima Moldovei. Se zice că nu e nimic de văzut aici, dar lasă-mă să-ți dovedesc că nu e deloc așa și dacă știi unde să te uiți și cu puțină istorie, Vasluiul cred că te va surprinde. Să mergem de la gară pe strada principală care se numește Ștefan cel Mare. Numele are sens pentru că Ștefan cel Mare e practic cel care a pus Vasluiul pe hartă. Din Hrisovul domnesc emis de Ștefan cel Mare în 1491, aflăm că el achiziționează 16 sate și le anexează la hotarul Târgului. Prin acest act, orășenii erau scutiți de vama domnească. Dacă ne abatem puțin de la strada principală, găsim complexul bisericii Tăierea Capului Sfântului Ioan Botezătorul și situl arheologic Curtea Domnească. În 1475, Ștefan cel Mare a obținut o victorie importantă, cea de la Podul Înalt, cred că ați auzit de ea, și apoi a comandat construirea acestei biserici, Tăierea Capului Sfântului Ioan Botezătorul, aici, chiar lângă Curtea Domnească. Cu tendințe arhitecturale în stil gotic și bizantin, această biserică este de fapt cel mai important monument medieval din Vaslui. Dar de ce a ales Ștefan cel Mare hramul Tăierii Capului Sfântului Ioan Botezătorul? Sfântul Ioan Botezătorul era în acele vremuri sfântul invocat pentru ajutor în timp de război. Ștefan cel Mare pe semne vroia să-și exprime astfel recunoștința față de sfânt, iar momentul tăierii capului a fost probabil ales ca amintire a prețului acelei victorii, sacrificiu, suferința și eroismul moldovenilor în luptă. Complexul Palatului Domnesc cuprinde mai multe structuri, printre care o clădire împodobită cu frește religioase. Prezența acestor opere de artă indică semnificația istorică a clădirii, posibil servind drept capelă sau spațiu pentru adunări religioase în interiorul palatului. Apropo de bisericile și mănăstirile din Evul Mediu, vasluienii practicau albinăritul și ceara obținută se folosea pentru lumânări și în locașele de cult, dar și în casele oamenilor. Mierea și ceara de albine erau mărfuri comerciale valoroase. Ceara era folosită și în plățile către Imperiul Otoman, acesta fiind un mare consumator de ceară pentru moscheile și palatele sale. Acum se explică de ce pe stema municipiului Vaslui se află două albine. Peștii de pe stemă fac referire la pescuitul care avea loc aici în perioada medievală, având în vedere că zona Vasluiului este împânzită de râuri și acestea, în special râul Bârlat, Vasluieț și Prut, erau pline de pește. Peștele era un aliment de bază aici, iar unele taxe locale erau chiar plătite în pește, așa cum ne spune și acel Hrisov pe care l-am citat la început. Structura de apărare de pe stemă simbolizează fortificațiile de apărare a orașului și, posibil, curtea domnească a lui Ștefan cel Mare. Încercați să vă imaginați că aici, la curtea domnească, Ștefan cel Mare se întâlnea cu consilierii săi, cu nobili locali și lideri militari, discutând chestiuni de administrare și apărare. Dar se luau și hotărâri legale folosind trebnicul, legea feudală și canonele bisericești. Târgul Vasluiului a fost invadat de nenumărate ori de-a lungul anilor, marcat de război, distrus și apoi renăscut, însă nu la faima de odinioară de care amintesc documentele. M-am întors pe strada principală și mă apropii de centrul civic al orașului Vaslui. Aici putem observa că un alt fel de război a marcat Vasluiul, un război ideologic. Regimul lui Ceaușescu a remodelat fața Vasluiului, creând clădiri guvernamentale masive, ca Palatul Administrativ și Casa de Cultură a Sindicatelor. La cele două intrări în Palatul Administrativ, respectiv Consiliul Județean și Prefectura, există grupuri statuare reprezentând bătălia și victoria de la Podul Înalt, a voievodului Ștefan cel Mare, dar și alte scene și personaje istorice. Atât în față, în piața civică, cât și în spatele Palatului Administrativ, Parcul Secu, Ceaușescu a preferat spații mari deschise. Dar acestea nu erau concepute pentru relaxare sau recreere, cum le folosim astăzi, ci aveau un rol strategic și propagandistic, fiind destinat paradelor militare, mitingurilor și manifestațiilor controlate de stat și evenimentelor propagandistice ale Partidului Comunist. Totuși, un element arhitectural unic iese în evidență în tot acest ansamblu, turnul cu ceas al Palatului Administrativ. Acoperișul ceasului face trimitere la un personaj istoric în formă stilizată, reprezentând căciula lui Peneș Curcanul. Nu e vorba de un curcan adevărat, ci despre legendarul sergent de Dorobanți, unul dintre eroii războiului de independență din 1877.
Pe numele său adevărat, Constantin Țurcanu a fost veteranul a 4 campanii purtate de armata română: Războiul de Independență 1877-1878, al doilea război balcanic 1913, Primul război mondial 1916-1918 și campania din Ungaria 1919. Porecla Peneș-Curcanu i-a fost pusă de Vasile Alexandrii de la penele pe care dorobanții le purtau în căciuli. Întâlnirea cu sergentul de la Vaslui este amintită în poemul în care sunt descrise faptele de vitejie ale dorobanților de la Vaslui, Peneș-Curcanu. Nu mă așteptam ca regimul Ceaușescu să aducă acest omagiu discret istoriei, într-o notă atât de personală și umană, a unui regim care, în majoritatea cazurilor, a fost caracterizat de rigiditate și autoritarism. În centru, la 2 pași de Parcul Secu, ascunsă printre blocuri, am găsit o frumusețe de biserică, Biserica Adormirii Maicii Domnului. Ctitorită în vremea domnitorului Alexandru Ioan Cuza, pe vremea aceea turnul Clopoțniței era unul dintre punctele de referință ale urbei, întrucât clădirile erau mici în jurul lăcașului. Biserica Adormirea Maicii Domnului este a doua ca vechime din Vaslui după Biserica Domnească. În 1628 este menționată într-un hrisov al domnitorului Miron Barnovski Movila. În 1859 a fost un incendiu devastator în Vaslui care a afectat și această mică bisericuță. A fost consolidată și redeschisă abia în ziua hramului, la 15 august 1943, în război. Un pic mai sus, la 2-3 străzi distanță, am dat peste un alt locaș de cult superb, de data aceasta de rit catolic, Biserica Catolică Sfinții Petru și Paul. Și aceasta are o istorie interesantă. În 1942, puținii credincioși catolici din Vaslui își doreau o biserică cât ea de modestă. Terenul îi aparținea unui francez de origine stabilită în România și materialele de construcție au fost donate de fabrica de țiglă și cărămidă Begedel. În mai puțin de un an, această biserică a fost ridicată și sfințită. În 1944, în război, o bombă de mare calibru a căzut chiar în fața bisericii, provocându-i avarii și în special fațadei, reparația făcându-se abia în anul 1945. Deși nu este mare și impunătoare ca și catedralele din vestul Europei, această biserică este casa spirituală a undeva în jur de 500 de suflete. Mă îndrept spre al doilea mare parc și principala destinație de relaxare a vasluienilor, Parcul Copou. Pe aceste alei m-am plimbat și eu o bună jumătate de oră, dar vă voi arăta mai multe în următorul video. Deci iată, Vaslui ascunde multe istorie pe străzile lui și mi-a făcut deosebită plăcere să o descoper. Sper că ți-a plăcut și ție acest video și că ți-am schimbat părerea că Vasluiul ar fi un oraș plictisitor.